Bună ziua! Astăzi pregătim prăjitura Cati, o rețetă veche care se făcea și pe timpul comunismului la zilele de sărbătoare. Este o prăjitură ușor de făcut și foarte bună. Avem nevoie de 300 de grame de făină cu o linguriță de praf de copt. Amestecăm făina cu praful de copt. 2 gălbenușuri cu o linguriță rasă cu sare, un praf de sare, 80 de grame de zahăr pudră, un plic de zahăr vanilat și 125 de grame de unt. Avem nevoie de 3 foi. Începem cu foile. Peste făină și praful de copt punem untul. Am tăiat bucățele și îl amestecăm cu făina. Punem și zahărul pudră. Vom mai folosi și 50 de ml de lapte la urmă de tot. Amestecăm untul cu făina până obținem un aluat nisipos. Cam așa. Apoi punem gălbenușurile cu sarea și laptele puțin câte puțin până formăm aluatul. Mai punem puțină făină pe masă și scoatem aluatul să-l lucrăm puțin, foarte puțin. Să-l împărțim. Îl împărțim în 3 și întindem foaia pe hârtie de copt. Cât tava o vom coace pe dosul tăvii și întindem cât forma în care, așa, o tăiem. Forma mea este de 19 pe 28. O înțepăm și o coacem la 170 de grade pentru 10-15 minute. Când se rumenește puțin pe margine, este gata. Așa, le facem pe toate. Cât timp se coc foile, pregătim crema. Avem nevoie de 100 ml apă, peste care punem 2 linguri rase cu zahăr, o esență cu rom, 2 linguri cu cacao. Amestecăm și punem această compoziție pe foc să se formeze o cremă. La foc mic amestecăm în continuu până se leagă bine compoziția. După 2 minute, așa arată compoziția. Acum punem peste ea 2 linguri de gem de caise. Amestecăm și o dăm deoparte. Vom mai avea nevoie de 125 de grame de unt moale cu 40 de grame de zahăr pudră pe care îl vom bate spumă. Între timp coacem foile, cam așa arată, nu le lăsăm să se rumenească tare. Batem untul spumă și apoi punem și zahărul puțin câte puțin până se încorporează bine. Rupem o foaie, o sfărâmăm. Prăjitura așa se numea înainte, prăjitură cu foaie sfărâmată, peste crema pe care am pregătit-o. După ce am amestecat foaia sfărâmată peste compoziția de cacao, punem și untul puțin câte puțin. Apoi punem stratul de cremă între cele 2 foi. O dăm deoparte și pregătim glazura din cele 2 albușuri.
Pentru glazură punem în baie de abur cele 2 albușuri cu 2 linguri de zahăr pudră și lăsăm pe baie de abur până ajunge compoziția la o temperatură de 75 de grade, cam când nu mai putem suporta cu degetul. Și apoi mixăm. După ce compoziția s-a împierbântat bine și nu mai suportăm cu degetul să frigă când punem degetul în albuș, s-a sterilizat bine, deci acum îl batem spumă cu mixerul până se îngroașă. Am bătut bine, am obținut o bezea fermă, nu curge, nu cade. O răsturnăm peste prăjitură. Întindem frumos și prăjitura este gata. O lăsăm să stea câteva ore la frigider sau peste noapte. Se vor frăgezi foarte bine foile. Eu am vrut să am o cantitate mică de prăjitură. Dacă doriți mai multă prăjitură, dublați cantitățile din rețetă. Rețeta este scrisă sub video. Punem și puțină ciocolată rasă și prăjitura este gata. Prăjitura Cati s-a răcit, a stat o noapte la frigider, să vedem cum arată și în interior. Așa este, o prăjitură simplă, foarte gustoasă, foile sunt foarte gustoase, făcute în casă, așa cum se făceau odată prăjiturile, simplu și gustos, cu ingrediente puține. Poftă bună!